much more CO2 production than flatheads. So, the biggest killer wasn't carbon dioxide. It's impossible for flatheads to raise the CO2 level. This is Sony digital camera, DSC #2 and 6 megapixel and 12 optical zoom. It's a good camera. To find out, Adam hits the books to calculate whether any other might fit the bill, such as methane, which is replacing humans at 2%. But how long would it take to reach such a concentration? 441 days. So, methane's out the window. What about hydrogen sulfide? That's 193,220 episodes of flatheads, or 22 years of solid gas back. That's a commitment. They've done the maths for all gas CD and found that death software. by flappers would take anything from 4 months to 22 years. This malodorous myth is busted. Warranty. O slujbă unde fiecare zi este la hotarul dintre viață și moarte, dar cineva trebuie să fie mesager pe bicicletă, sutor subacvatic, spălător de geamuri de zgârie noi, candian la închisoare sau luptător, de la muncă grea la cascatorii extreme. Cele mai bune meserii din lume, mâine de la ora 22 doar pe Discovery Channel. Okay. Battery. Charger. Afacerea dumneavoastră se extinde la toată rețeaua. Pentru că acum vorbești nelimitat în rețea pentru un abonament membru de 4,76 euro pe lună. Ai și sute de minute naționale incluse. Zap, vorbește liber. Când închizi ochii sub duș, USB. unde evadezi, gel de duș Palmolive Formen, pentru spătare, regenerare, reconectare. Poți să-ți fur o țigară? Tu nu vii? Nu, încerc să le mai reduc. Sunt țigări la care toți fumătorii ar vrea să renunțe. Din fericire și tu le poți înlocui acum cu Nicoret. S-a demonstrat că Nicoret de ajută reducul de țigări cu mai mult de 50%. TV cable. Îți va fi mai ușor apoi să renunți la fumat. Înlocuiește țigările cu Nicoret și apoi renunță complet. Nicoret se poate elibera fără prescripție medicală. Se recomandă citirea cu atenția prospectului. Pe 3 luni îți garantăm una dintre cele mai mari 3 dobândi de pe piață. În plus, poți câștiga 100 de euro și una excursie la zi. Okay. Device. Există un loc în Miami unde visele devin realitate, chiar și cele mai neobișnuite. Cunoaște-i pe specialiștii tatuaje. Intră în studiourile lor și martor la crearea unor opere de artă. Miami Ink, arta tatuajelor. Astăzi la 16 doar pe Discovery Channel. In the Benjamin Franklin myth, the team has shown that keys tied to a kite string can become electrically charged. But the famous spark has so far proved elusive. Listen to me. So they're going to up the ante. Take me to your leader. Jamie's Van de Graaff generator should provide the necessary
generating a charge of 100,000 volts. And if that charge strikes the kite, it may be powerful enough to travel down the string and then up from key to finger. But without going out into a rainstorm to fly our kite, which would be really dangerous, we're actually going to use the Van de Graaff generator to generate Memory 5 volts, stick. and that would simulate Rogue Duo, the charge Sony. separation that you would find high up in the atmosphere where the clouds are on a cloudy, very cloudy or rainy day. It's the next best thing to a thunderstorm and should be much more powerful than their static charge beach test. The team will position Carrie's kite next to the generator, run 150 meters of traditional twine around the car park, then wait to see if the charge will jump from the empty key at the string end. Do not use for electrical work or firefighting. Perfect. This time, to maximise sparking potential, they'll go with wet string straight away. I'm wetting the string to replicate the rain and the gathering storm in which Benjamin Franklin would be flying his kite. 3, 2, 1. Holy cow! See, we got the Van de Graaff working right. Oh yeah, it's working all right. Okay, I'm at 18 kilovolts at 1 foot. The Van de Graaff is buzzing, but what about the key? 5 Very, kilovolts, very it's only cool. been about 30 seconds. The string is conducting! It's conducting! After a few more minutes, the reading reaches 15,000 volts. Everyone's charged up for the